câte ore să luați cuvântul? Ați luat odată De câte ore să ne permite, dumneavoastră, deoarece... Dacă eu văd că e cuvântul nepermis, să spunem 2 ore, mă mă... Am o viziune. Am o viziune, dacă permite, dacă... La replică poftim. La replică poftim. Am o viziune. Da, la replică poftim. Da sau nu? Da, poftim, am zis. Eu socot că, practic, doamnă, și eu am fost avertizată. și eu am vorbit aici, sunteți un profesionist în contabilitate, dar dumneavoastră vă trebuie încă studii juridice și vă trebuie administrație publică, este academie, vă trebuie numai decât orientat. De ce? De aceea nu cu curău. Deci asta nu e la ordine de zi. La ordinea de zi. Eu nu fac studii la ordine de zi. Deci, eu vă, când pregătiți, sunteți autor de proiect, deci trebuie numai decât să faceți consultații cu consiliere preventiv până la și să cotiți să vedeți unii grăuciorul cel optimal, ca la ședințe și la comisii și astea, să meargă întrebările. Pentru că așa dumneavoastră eu am înțeles cum. Sâmburică la așa, dar eu nu presupun că n-am lucrat, am lucrat foarte mult. Însă gândiți că dacă o spus dumneavoastră, așa trebuie să fie. Asta nu mă stare în față. Eu am făcut proiect și am lucrat în, dumneavoastră ați lucrat în comisie. Domnul consilier, vreau să ascult alți propuneri pe vine la întrebare, da. Nouă propunere. Prima, eu trebuie să o pun la vot proiectul care este pregătit de Maria. Asta așa e regulamentul. Iată, unde la viața acolo trebuie? Se aprobă bugetul și așa mai departe, în prima lectură, anexă și așa mai departe. Cine pentru asta? Vă rog de a vota, domnul consilier. 1, 2, așa. 5, 2, da? Cine împotrivă? 2, 3, 4, 5, să rog să nu, dacă aici trebuie să scrie.